Laura are acum 15 ani. La doar 2 luni de viață a trecut printr-o primă intervenție pe inimă. I-a cumpărat timp, nu o soluție. An la rând a părut un copil normal, dar inima ei ceda în tăcere. Recent, starea ei s-a prăbușit. Fără o nouă operație, extrem de riscantă, finalul era sigur. Echipă după echipă au refuzat-o, până la oamenii care au ales să vadă șansa, nu doar riscul. Împreună cu mama ei au decis: se face tot ce se poate, cu orice preț. Pentru Laura nu a fost doar o operație, a fost diferența dintre timp limitat și o viață întreagă. Eu am născut-o pe ea cu tetralogie Fallot, adică cu cianoză. Se învinețea, se albăstrea, nu că se învinețea, se albăstrea. Mi s-a părut ciudat, dar știți că eu până să o nasc pe ea, chiar în timpul acela când mi-a făcut ecografia, mi-a pus la bărtică, am întrebat, zic, Doamne, se aude bine inima? Eu la primul copil n-am știut și mi-a spus că da. Și apoi nu mi-a dat-o și mi-a spus că, zice, se albăstrește, trebuie să o lăsăm puțin, nu vine la dumneavoastră. Când m-a chemat ca să o văd, că a trebuit transportată la spital la Napoli, la cel de cardiologie, pur și simplu mi-era frică să o iau în brațe, adică, nu știu, era micuță, mi-era frică că tremura și m-am dus după aceea când a trimis-o la cardiologie, a ținut-o 2 luni, cred, la vârsta de 2 luni a fost operată. Deși pe acolo am trecut prin momente foarte grele, deci pot să spun că aveam deja în cap, nu știu cum să vă spun, ca, știți, că îmi rămâne întipărit ceva. Și parcă nu vroiam să mai trec prin ce am trecut, știți? Cu toate că ei mi-au spus, eu o să mai fie operată când o să fie mai mare. Ei mai trebuie o operație. Și m-am panicat pentru că atunci când i-a făcut ei operația, mi-a spus că nu se știe dacă ea va trăi sau nu, adică mi-au spus-o, hai că dacă era în România, sigur nu mai erau șanse, adică credeam eu. Dar când mi-au spus acolo că dacă este să fie sau să nu mai fie, s-am așteptat. Când a ieșit de acolo și mi-a spus că este bine, pur și simplu n-am mai realizat, să zic așa. Tot ce conta pentru mine era fata să fie bine și să nu mai trec cu ea prin ce am trecut. Adică, știți, nu mai vreau să mai văd alea, cred că căzusem poate și într-o depresie. Nu știu. Aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre pacienta mea, în vârstă de 15 ani. A fost diagnosticată încă de la naștere cu o malformație cardiacă severă. A avut o primă intervenție chirurgicală în perioada de copil mic într-un centru specializat din Italia. O intervenție care nu a avut viză curativă, ci mai degrabă o paliație s-a făcut la momentul respectiv. După care pacienta a fost urmărită în diverse centre, atât în țară cât în afară. După această primă intervenție urma să se întâmple corecția chirurgicală totală, care nu s-a mai întâmplat. Pacienta fiind considerată un caz destul de sever și complex. A fost refuzată în mai multe centre, atât din țară cât și din afară și, practic, toată problema cardiologică s-a degradat constant, ajungând să dezvolte în timp destul de rapid o insuficiență cardiacă severă. Da, a fost un caz foarte challenging. Și știam că o să fie challenging din punct de vedere tehnic și știam că o să fie challenging din punct de vedere al îngrijirii postoperatorii. Pe de altă parte, am zis-o de fiecare dată oricui m-a întrebat că te afli într-o situație fără ieșire, trebuie să miști ceva. Oricât de multe riscuri trebuie să-ți asumi. Sigur, noi ne asumăm mai puține riscuri ca chirurgi decât își asumă ei ca pacienți, mai ales că Laura nu e un bebeluș mic care nu are memorie și nu înțelege ce se întâmplă, ci aproape un adult cu voință, cu amintiri, cu prieteni și deciziile astea sunt foarte greu de luat.
Dar în condițiile în care situația e fără ieșire, cred că fiecare merită să joace toate cărțile până la sfârșit. Când am ajuns la Ploiești, m-am dus la domnul doctor, Soare, am făcut ecografie la dânsul, am făcut tot ce a trebuit și apoi mi-a spus că dacă sunt de acord sau mi-a spus, zice, știți, eu cunosc un domnul doctor chirurg la București, dacă n-aveți pe cineva care să operați fata sau ceva și asta m-am gândit, zic, da, zic, nu știam, am rămas și zice, vă dau numărul domnului sau să vorbesc cu domnul doctor Mihai Goicea. Atunci eu, când am ajuns acasă, am spus, Doamne, zic, mi-a arătat o cale de salvare, adică, nu știu, eram cu Laura și mă gândeam, Doamne, zic, fată, zic, cine știe, zic, că dacă a venit acum, zic, și cineva care, zic, să opereze și care un chirurg, zic, că vrei? Și Laura a spus că da, prima oară. Apoi a fost teamă, v-am spus că dacă a fost înainte cu frică, că i-am povestit și ei prin ce am trecut, am zis că nu mai vreau să mai văd încă o asemenea imagine. Eu când am auzit de operație, mă gândeam, Doamne, o să văd aceeași imagine. Bine, ea fiind micuță, acum ea fiind mai mare. Și nu știam și tot vorbeam și printre prieteni și printre familie cu operația și pot să spun că m-au sfătuit și să o fac și să nu o fac. Adică erau împărțite părerile. Dar mi-au spus, e fata ta și tu decizi. Dar eu dacă aș fi avut copilul, zice, eu n-aș fi făcut operația. Erau mulți. Bineînțeles, eu i-am spus, eu îmi vreau binele la copil, că e copilul meu și îl vreau binele, adică pot să merg și până în pânzele albe, că e al meu și știu ce o fi, dar știu că am încercat. Și am zis, Doamne, nu te supăra pe mine, dar eu încerc, adică știam că nu mai era cale de ieșit și domnul doctor, când am vorbit, tot la fel, nu mai era nimic, adică era chiar a terminat. Și am încercat și am spus, Doamne, ce-o fi, o fi. Laura a ajuns să fie gestionată de echipa noastră, ca să zic așa, de o echipă mai largă, prin colegul nostru cardiopediatru, doctorul Adrian Soare, de la Ploiești, la care mama ei s-a adresat, urmând sfatul și recomandările colegilor italieni care au gestionat-o în copilăria ei, începând de la naștere chiar, și până la vârsta de 5 ani, timp în care Laura împreună cu mama ei au locuit în Italia. După repatriere, mama a așteptat, conform recomandărilor colegilor italieni, până la vârsta de 12 ani ai Laurei, când i se spusese că ar fi ideal să se discute despre o reintervenție pentru corecția malformației cardiace. Managementul cazului Laurei în prima parte a vieții ei a fost unul atipic, în sensul în care diagnosticul ei, care este acela de ventricul drept cu dublă cale de ieșire de tip Fallot, o formă extremă de tetralogie Fallot, are de principiu două variante ca strategie chirurgicală. Fie o reparație în două etape, într-o primă etapă o operație mai ușoară, paliativă, care se face în primele luni de viață, urmând să aibă loc corecția completă în medie în jurul vârstei de 2 ani de viață. A doua variantă de corecție este corecția completă per primam. În primele luni de viață se face ceea ce se numește corecție biventriculară, adică se rezolvă complet toate aspectele, toate leziunile care sunt cuprinse în acest tip de malformație.
În cazul Laurei, managementul, pentru un motiv sau altul, a fost unul atipic, în sensul în care s-a făcut la momentul respectiv nu atât o operație paliativă, cât o corecție parțială, ceva neîntâlnit în mod curent în acest tip de diagnostic. Ceea ce a fost particular a fost dezvoltarea ei aparent normală, adică din punct de vedere clinic și ca și înălțime, greutate, ca și regim de viață, ea s-a dezvoltat ca un copil normal și decizia colegilor noștri italieni de a amâna corecția completă din ce spune mama, pentru că nu am găsit în documentele de acolo scrisă această informație, până la vârsta de 12 ani. În momentul în care Laura a împlinit 12 ani, mama s-a prezentat cu ea la cardiopediatrul din regiunea în care locuiesc, care întâmplător este un colaborator de-al nostru, care, văzând diagnosticele anterioare și punând diagnosticele actuale, a fost surprins, ne-a contactat și ne-a adresat cazul și din momentul respectiv, asta însemnând acum aproximativ 3 ani, noi am preluat managementul medico-chirurgical al cazului ei. Este vorba de o intervenție chirurgicală de complexitate ridicată, care a avut loc la Spitalul Ponderas din București și pacienta noastră este o fetiță de 15 ani care a mai fost operată odată la vârsta de 2 luni în străinătate, în Italia, într-un centru dedicat de chirurgie congenitală. Noi am preluat această pacientă după ce ea a fost reevaluată pe parcursul timpului în centrul în care a fost operată prima dată, dar și în alte centre, fiind considerată o leziune foarte complexă care depășește posibilitățile de rezolvare chirurgicală standard. Totuși, pacienta suferea și ca atare avea un confort de viață limitat, avea o suferință importantă și, mai mult decât atât, o perspectivă, un prognostic limitat. Ne-am asumat până la urmă, după anumite analize, după nenumărate sfaturi pe care le-am cerut de la diversi specialiști, cardiologi, anesteziști, cu care lucrăm în aceeași echipă, până la urmă am formulat o indicație, am luat decizia să ne asumăm acest caz și să operăm acest copil. Începând din urmă cu 3 ani, de când am preluat în această echipă gestionarea cazului Laurei, în primul și în primul rând a fost necesară o clarificare a diagnosticilor. Ne lovim de multe ori de termeni, inclusiv termenul de diagnostic. Diagnosticul înseamnă o traducere în cuvinte a unei realități pentru a o putea înțelege mai bine. Bineînțeles că în astfel de cazuri atât de complexe, cuvintele nu sunt suficiente și atunci degeaba îi spunem ventricul drept cu dublă cale de ieșire. Există zeci de mii de cazuri raportate din experiența cărora nu putem aplica neapărat în cazul nostru mare lucru și atunci avem nevoie să clarificăm care este realitatea din punct de vedere anatomic, din punct de vedere fiziologic, din toate punctele de vedere al cazului nostru. Pentru că e foarte important să menționez, de la început ne-am aflat în fața cazului Laurei în afara medicinii cunoscute. Spun asta
pentru că, așa cum ziceam și mai devreme, strategiile standard medico-chirurgicale de management al acestui tip de diagnostic au fost altele decât ce s-a aplicat în acest caz. Și atunci am plecat din punct de vedere medical dintr-o falsă dilemă. Eram în fața unui copil care, pe de o parte, era dezvoltat quasi normal, pe de altă parte avea o problemă cu care știm din experiența mai mică sau mai mare a fiecărui centru din lume că nu pot supraviețui copiii mai mult de 2, 3, 4 ani. Și atunci eram în fața Laurei, care era dezvoltată normal și care avea aceste malformații congenitale nerezolvate. Nu înțelegeam cum a ajuns până la această vârstă dezvoltată normal, pe de o parte. Pe de altă parte, nu puteam avea un prognostic, ea fiind deja ieșită din prognosticele științifice pentru diagnosticul ei. Nu puteam prevedea ce se va întâmpla cu ea în viitor și atunci aveam nevoie să adunăm cât mai multe date. Am făcut acest lucru prin multiple investigații funcționale și imagistice, prin inițial, dacă nu mă înșel, în decembrie 2024 a fost făcut un cateterism diagnostic care să ne arate presiuni și fluxuri, viteze, gradienți și așa mai departe, parametri hemodinamici, parametri de curgere a sângelui prin cord și artere. Și respectiv, ulterior, în cursul anului 2020, în cursul anului trecut, am făcut niște investigații imagistice, mai precis o cardiotomografie computerizată, în care am putut vedea în dinamică aspecte anatomice ale inimii ei pentru a putea concepe o strategie chirurgicală, o strategie de reparație, cel puțin la nivel teoretic, pentru defectele congenitale din inima ei. Boala Laurei, de principiu, este o multitudine de probleme. Una dintre principalele probleme era că între două camere ale inimii exista o mare gaură și practic sângele trecea dintr-o parte în cealaltă a inimii, ceea ce făcea mai multe lucruri rele, printre care faptul că mărea în timp inima și ducea la insuficiență cardiacă. Un alt lucru rău pe care l-a făcut destul de repede în timp, adică în intervalul ăsta de 3 ani de zile de când am luat-o în observație, a distrus una dintre valvele inimii, și anume valva aortică. Pe lângă această mare gaură pe care o avea în inimă, era o problemă asociată, și anume că una dintre cele 4 valve ale inimii, pe lângă valva aortică care fusese îmbolnăvită din cauza găurii, valva pulmonară era foarte malformată, extrem de strâmtă și nu lăsa sângele să treacă în circulația pulmonară. Când a venit operația, mi-a spus Laura, trebuie să faci operație, ea a plâns, că a spus mama nu vrea. Și cu toate că ea, cu 3 zile înainte să mă sune domnul doctor, că nu știam sigur că venea operația pe data aceea, că era amânată și mă așteptam, mă zic, când o să fie? Eu mă așteptam că o să fie în ianuarie, în februarie, nici de cum în decembrie, că zic că deja mi lăsese gândul. Ea cu 3 zile înainte să sune domnul doctor mi-a visat și zice, mama, stătea pe canapea, eu făceam curățenie, nu mai știu dacă dădeam cu aspiratorul sau eram pe la mașina de spălat și am spune, zice, mama, zice, eu am visat operație. Deci pot să spun că am văzut negrul în fața ochilor, că nu știam despre ce o să-mi spună ea mie. Că ea deja îmi spunea că nu mai vroia operația sau că o vroia că era frică că moare. Și n-am vrut să iau în calcul, că zic, ia să nu te aud, adică nu știu, am zis, lasă Laura că sigur ai visat. I-am spus eu ei. Mai ții minte visul acela când mi-i zice și am zis să zic, ce ai visat?
Și a zice, am visat că mulți doctori pe lângă mine plini de sânge îmbrăcați în alb, plini de sânge și că le curgea ceva pe ei. Și am spus, și eu când am mai auzit, n-am mai vrut să mai continue, că zic, mi-era frică că poate cine știe. Și zic, lasă Laura că a fost în vidat, zice, știi mama ce a mai visat? După și zic, eu ce-ai mai visat? Că trăiam. Deci mi-a venit inima la lor, deci nu știu cum să vă spun, deci ea când a... Și apoi când am băgat-o în operație, când am venit cu ea la spital, ea mi-a plâns în ziua aceea că mama, eu nu vreau să fac operație, că mi-e frică că mor. Și eu am băgat-o, că am zis, hai de fată că o să fie totul bine. Și am făcut o poză cu ea înainte ca să intre în operație. Ea a zis, fata, hai să facem o poză. Mi-era frică și mie. Mi-era frică că am scos. Știam dacă e ultima poză sau nu. Pe parcursul încercării noastre de a înțelege cât mai bine circulația cu totul particulară, adaptată în foarte mulți ani de viață la malformațiile cu care Laura s-a născut, la malformațiile cardiace cu care Laura s-a născut, cu ocazia controalelor cardiologice periodice, colega cardiopediatru, doctorița Alina Oprescu, a observat o rată de progresie a regurgitării valvei aortice a Laurei, o leziune care nu este o parte din malformația congenitală a Laurei, ci este un efect secundar, ca să zic așa, al malformațiilor cu care ea a continuat să trăiască după managementul inițial. Rata de progresie a fost una rapidă și știam, extrapolând din experiența pacienților și adulți și pediatrici, că evoluția asta accelerată a degradării funcției acestei valve era de natură să o conducă în foarte scurt timp într-un grad fatal, într-un final, de insuficiență cardiacă. Aveam deci o fereastră foarte scurtă de timp pentru a încerca să rezolvăm problemele, leziunile cu care Laura s-a născut, în speranța că inima ei se va putea adapta la circulația normală, la circulația fiziologică, care ar trebui să existe inițial. Cumva această leziune nouă apărută, cea de regurgitare aortică, ne-a obligat să grăbim managementul cazului și să acționăm prompt, deși am contactat pe parcursul gestionării cazului, am contactat alte clinici, atât din țară cât și din străinătate. Bineînțeles, toți colegii au fost destul de reticenți în a prelua cazul, în primul rând datorită situației cu totul particulare și a imprevizibilității evoluției ei. A fost refuzată în mai multe centre, deoarece patologia pe care a avut-o de la bun început era foarte ciudată. Aranjamentul anatomic al inimii ei era unul cu totul și cu totul particular. Prima intervenție care s-a făcut, tot au gândit-o în ideea de a mai trage de timp. Doar că, văzând cu ce se confruntau acolo, au considerat că există un risc foarte mare chirurgical și atunci au amânat foarte mult momentul operator până când au început să apară complicațiile. Am stabilit, deci,
hard team, în echipa multidisciplinară cu colegii cardiopediatri, cu colegii anesteziști, intensiviști. Am concluzionat că fereastra de timp pe care o avem este una scurtă și că avem două variante, fie aceea de a ne abține de la un gest chirurgical foarte riscant și de a încerca să împingem inevitabilul atât cât se mai poate, lăsând în definitiv istoricul bolii să fie parcurs, fie să facem gestul complex și să pășim în acest necunoscut, de a încerca o reparație biventriculară plus înlocuirea valvulară a valvei suferinde, fără să știm cu siguranță, neavând la dispoziție date științifice despre cum, date statistice despre cum va evolua, despre cum se va adapta un cord aproape adult la circulația normală. Motivul pentru care aceste reparații se fac în general în primele luni sau în primii ani de viață este acela că o inimă tânără, o inimă de copil, se adaptează foarte ușor de la o circulație aberantă la o circulație corectă, mult mai ușor decât un cord adult sau un cord de adolescent, cum este în cazul Laurei. Împreună cu mama Laurei, cu care am avut o comunicare foarte bună, în sensul în care a înțeles foarte ușor întreaga situație, atât în ce privește diagnosticul, cât și în ce privește variantele de tratament, inclusiv strategia chirurgicală explicată pe leziuni individuale și pe soluțiile tehnice, fiecare în parte, și poate sau nu să pară ușor de crezut, le-a înțeles pe fiecare în parte, a dovedit asta prin întrebările foarte bune pe care le-a pus permanent, a înțeles în detaliu riscurile și împreună, în echipa multidisciplinară pe de-o parte și cu mama Laurei pe de alta, am decis că merită să încercăm acest gest, oricât ar fi de riscant, cu scopul de a încerca tot ce se poate pentru Laura. Diagnosticul de ventricul drept cu dublă cale de ieșire de tip Fallot reprezintă o formă extremă de tetralogie Fallot care în fapt reprezintă ceea ce numim o afectare biventriculară, în sensul în care aduce probleme atât pe calea de ieșire, pe zona în care arterele se întâlnesc cu camerele inimii, cu ventriculii care ejectează sânge atât pe partea stângă cât și pe partea dreaptă. Pe partea stângă, artera principală care asigură circulația întregului organism, aorta, în loc să-și aibă originea cum ar trebui în mod normal din ventriculul stâng, ea și are originea din ambii ventriculi.
cel puțin jumătate în acest diagnostic din ventriculul drept și atunci preia sânge atât oxigenat cât și neoxigenat, iar pe partea dreaptă a cordului este vorba despre o îngustare, despre dimensiuni mai mici și deci capacitate mai mică de conducere a sângelui din ventriculul drept către plămâni, prin hipertrofie, deci prin îngustare din cauza creșterii masei musculare a părții finale a ventriculului drept, pe de-o parte, prin valva pulmonară de dimensiune redusă față de normal și respectiv prin dimensiuni reduse ale arteriei pulmonare. Reparația completă, așa numita reparație biventriculară, presupune rezolvarea problemelor atât pe partea de cord stâng, cât și pe partea de cord drept. Aveam de direcționat fluxul ventriculului stâng exclusiv în artera aortă și respectiv de direcționat fluxul din ventriculul drept exclusiv în artera pulmonară. Asta se face prin închiderea comunicării dintre cei doi ventriculi, a defectului septal interventricular, cu un petec special croit, în așa fel încât să creeze o tunelizare a căii de ieșire a ventriculului stâng în aortă, fără să îngusteze porțiunea finală a lui și respectiv de asigurat și o cale corectă de ieșire din ventriculul drept, în așa fel încât să se rezolve problema îngustărilor. Suplimentar, în cazul Laurei, a trebuit rezolvată și problema valvei aortice. Inițial am plănuit să tentăm o reparație valvulară aortică. Intraoperator a trebuit să ne adaptăm strategia chirurgicală, să trecem la planul B, valva fiind mai degenerată, mai îngroșată și de un aspect mai prost decât ne așteptam în urma investigațiilor imagistice. Așa că a trebuit să recurgem la gestul de înlocuire valvulară. Teoretic, înlocuirea valvulară aortică reprezintă un gest chirurgical standard, un gest chirurgical destul de simplu, care însă în cazul Laurei a fost mult complicat de faptul că porțiunea inițială a aortei, respectiv calea de ieșire a ventriculului stâng, erau orizontalizate și cu deschidere către posterior. Deci cordul ei stâng și prima porțiune a aortei plecau către coloana vertebrală. Și atunci accesul către valvă a fost unul extrem de dificil, care a ridicat dificultăți tehnice importante, inclusiv pentru gestul de protezare valvulară. Ulterior, închiderea defectului septal interventricular a fost următorul pas, pe care a trebuit să-l facem având în vedere pericolul de a îngusta calea de ieșire a ventriculului stâng, iar pe partea de circulație dreaptă am făcut o rezecție de cale de ieșire a ventriculului drept, de infundibul al ventriculului drept. Pur și simplu am tăiat din mușchii hipertrofiați, în așa fel încât în interiorul ventriculului sângele să aibă suficient loc să curgă și am
încercat să lărgim orificiul efectiv al valvei pulmonare, prin ceea ce se numește valvulotomie pulmonară, asigurând un diametru maxim de deschidere a valvei pulmonare până la o dimensiune teoretic potrivită, calculată special pentru greutatea și înălțimea laurei. Și asta a fost operația, teoretic. Practic, în momentul în care cordul a pornit, după o perioadă de asistare, timpul în care inima a fost oprită a fost lung, pentru că toate corecțiile necesare au contribuit la o dificultate tehnică importantă. Și atunci a durat 3 ore până să putem reporni inima Laurei. Mai rămânea pasul, odată ce inima bătea singură, ca ea să preia întreaga circulație necesară organismului ei. Asta se face progresiv, scăzând măsura în care pompa de circulație extracorporeală, mașina cord-pulmon, cum îi spunem, face treaba inimii și a plămânilor și punând încet cordul în sarcină. În momentul în care se atingea jumătatea fluxului, adică în momentul în care inima trebuia să ducă jumătate din fluxul necesar, nu se putea întâmpla acest lucru. Vedeam că inima ei suferă și aveam, bineînțeles, prin monitorizarea detaliată, aveam parametri care nu arătau așa cum trebuie. În momentul respectiv a ajutat foarte mult ecografia transesofagiană făcută intraoperator de doctorița Alina Oprescu, care ne-a arătat că diametrul pe care îl asigurasem la nivelul valvei pulmonare, care teoretic ar fi trebuit să fie suficient pentru greutatea și înălțimea laurei, de fapt nu era suficient, aveam acolo un gradient presional foarte mare, asta ne arăta că de fapt valva este încă prea îngustă. Am primit diagnosticul, am pus indicația de tratament, adică am constatat că este nevoie de o lărgire suplimentară, așa că am făcut de data aceasta pe cord bătând, fără să mai trebuiască să oprim din nou inima. Am făcut ceea ce se cheamă o plastie de lărgire infundibulopulmonară, adică începând de la nivelul porțiunii finale a ventriculului drept și prelungind până pe artera pulmonară, am cusut un petec care a asigurat în final un diametru suficient încât ventriculul ei drept hipertrofic să poată ejecta sângele așa cum trebuie. Totuși, nici după rezolvarea acestei probleme, cordul ei nu a putut face față circulației de data aceasta corectă, fiziologică și inclusiv anatomic corectată, chirurgical. Constatând că nu vom putea opri în siguranță pompa de circulație extracorporeală, am apelat la soluția tehnică pentru acest fel de situații, care se cheamă ECMO, o pompă de circulație extracorporeală. Face de principiu același lucru ca și cea pe care o folosim în timpul operației, însă se poate păstra
pe un termen mai lung de zile, săptămâni, până când cordul are timp să își revină, să se adapteze la această circulație corectă. Era marele necunoscut de la începutul drumului, și anume cum și dacă va reuși cordul ei să se adapteze la circulația corectă. Toată treaba asta cu circulația extracorporeală după chirurgie cardiacă este, așa, în principiu, o mană cerească. Este un aparat care are un schimbător de gaze și care are o pompă care preia funcția inimii și a plămânilor pe parcursul procesului de vindecare pe care tu te aștepți să-l obții. Când se montează chestia asta cu circulație extracorporeală după chirurgie cardiacă, de obicei inima este cu o funcție foarte proastă. Pe lângă faptul că, într-adevăr, ține organele celelalte vii, are foarte multe... e ceva nefiziologic. Are multe efecte care sunt nefaste pentru pacient în general și este un management foarte greu de făcut. De-aia încerci să scapi cât mai repede de acest tip de circulație extracorporeală, asistență circulatorie pe termen scurt, pentru a preveni complicațiile și efectele adverse. Acum, pentru a face chestia asta, ai nevoie, bineînțeles, de a optimiza circulația astfel încât să nu mai fie nevoie de aparat, dar mai mult de atât ai nevoie de niște, cum zic americanii, niște cue-uri, niște semne concrete și măsurabile prin care tu să-ți dai seama că la reducerea procentuală a asistenței circulatorii pe care o face aparatul respectiv, inima este suficient de bine dezvoltată, antrenată, cu circulații într-un balanț corect, încât să poți să o faci. Pentru că ea, cum am mai zis, e la granița dintre a fi un copil și un adult. Cu greutatea pe care o avea la momentul respectiv, noi am tratat-o cu adult până în momentul în care a trebuit să evaluăm parametrii ăștia. Schimburile pe care le făcea aparatul și debitul de sânge suplimentar pe care îl dădea aparatul nu a putut fi, în procesul de sevraj sunt anumite debite care trebuie descrescut, atinse până unde ar trebui și ele se leagă toate de greutate. La ea chestia asta nu s-a putut și atunci trebuie folosite tot felul de alți parametri și tot felul de alte metode de măsurare și de evaluare a debitului cardiac. Și stăteam și am așteptat cu orele că mi-era frică că poate s-a întâmplat ceva în operație, atâtea ore, deci de la 12:30 și la 10:30 orele treceau și nu primeam nicio veste. Și mi-era frică, Doamne, s-a întâmplat ceva. Eu mă gândeam că domnul doctor, oricum a fost sincer cu mine dintotdeauna și mi-a spus tot ce se poate întâmpla, tot ce se poate întâmpla în operație sau așa și mă gândeam, Doamne, trec orele și zic, cred că s-a întâmplat ceva și lui domnul doctor, cred că este o frică, milă sau ceva, poate de starea mea. Adică mă gândeam, Doamne, dacă se întâmplă ceva sau dacă mi se poate întâmpla ceva la cât am așteptat. Când a ieșit din operație și m-a sunat, deci când am văzut apelul, nu știam, Doamne, zic, acum a ieșit sau s-a întâmplat ceva cu mine, zic, acum că m-am trezit eu, poate nu știam ce se întâmpla și când mi-a zis am ieșit din operație și totul a decurs bine, adică bine, m-a fost așa, dar încă acum așteptăm. Aia mi-era frică cel mai mult pentru că nu știam nici dacă se poate ajunge la sfârșitul operației. Deci aia mi-era frică cel mai mult, nu știam dacă se poate ajunge la sfârșitul operației. Și când m-a sunat și mi-a spus că au ieșit, pot să zic că mi-a venit inima la loc. Mi-a venit inima la loc și am zis, Doamne, zic, gata, așa este. Zic, să vezi că o să fie bine. Deci am avut toată încrederea. Când a venit domnul doctor și am întrebat, că știu că am întrebat atunci noaptea aia, pot să vin la ea? Pot să vin la ea să o văd și cu toate că n-aveam voie, că zice, păi dar nici eu n-am ieșit. Zice, am ieșit, că nici noi n-am ieșit de acolo. Și zice, de-abia am ieșit să vă sun că am terminat operația și zice, și dumneavoastră vreți să veniți la ea, nu puteți acum să mai aștept.
Spre dimineață mi-a fost rău și mi se întorcea stomacul pe dos și zic, nu cred că s-a întâmplat ceva cu Laura, că zic, dacă era ceva cu ea, zic, sigur mă anunța. Zic, sigur s-a întâmplat ceva acasă cu un alt copil. Și apoi a avut tensiunea, nu? Că a avut probleme, că mi-a zis că a avut probleme dimineață, că a fost aul. Și venea domnul doctor, pot să zic, cu vești bune și vești rele, că a venit cu vești bune și după aceea eram prea îndurerată, adică eram bucuroasă că dădeam veștile că sunt bune și pica alta proastă după. Și mă gândeam, Doamne, zic că i-a spus domnul doctor, să știți că nu mă mai bucur la veștile bune care veniți, deci când era o veste bună, că zic, imediat vine cu alta proastă. Zic, sigur o să fie ceva prost, sigur, adică eu, intuiția mea, sigur așa îmi spunea, zic, așa o să fie, zic, ne bucurăm de cele bune și vine una proastă care le dă peste cap pe toate și măcar să nu mă mai bucur. Mă bucuram în sinea mea, dar măcar nu mai dezvăluiam, știți? Nu mai ziceam la nimeni nimic, dacă era ceva bine sau nu, zic, îl aștept pe la rău și apoi pot să spun. Au urmat niște zile extrem de dificile în care au terapia intensivă care s-a făcut pentru a o ține în viață a fost, nu cred că exagerez dacă spun că a fost cam tot ce poate medicina la ora asta. Aici munca colegilor anesteziști este de nedescris și creativitatea lor. Nu că s-ar fi făcut ceva extrem de creativ la moment, n-a inventat nimeni nimic, dar a folosit niște metode și niște aparate care sunt făcute pentru altceva, pentru a-ți da o evaluare a stării de sănătate în cazul ăsta, a fost complet și cu totul excepțional. Cinste lor și de fapt cinste lor mai mult decât cinste nouă pentru că Laura e acasă. Trebuie să îi dăm cezarului ce al cezarului. Evoluția și îngrijirea în terapie intensivă a fost de primă clasă și rezultatul și rezolvarea cazului în mare parte se datorează lor. În prima noapte am avut dificultăți foarte mari de a menține o presiune, o tensiune ei, în ciuda funcționării aparatului de ECMO, în ciuda tuturor medicamentelor cred că disponibile în lume la momentul ăsta, folosite pentru asta. Și totuși, în dimineața zilei 1 postoperator, deci a doua zi după operație, colegii intensiviști au reușit stabilizarea tensiunii. Am apucat să ne bucurăm câteva ore, după care ne-am lovit de o altă problemă extraordinar de mare, și anume o rată foarte crescută de sângerare, un efect secundar al folosirii aparatului de ECMO, care presupune un nivel important de anticoagulare pentru funcționarea lui, asta favorizând sângerarea. A fost necesară o reintervenție la pat în terapie intensivă, pentru că nu exista practic timpul și posibilitatea fizică de a o muta cu toată aparatura care o ținea în viață până în sala de operații. Așa că a fost redeschisă în patul de terapie intensivă, în maximul de condiții de sterilitate posibile acolo, și am reușit împreună cu doctorul Cătălin Trifan. Doctorul Cătălin Trifan a reușit să stăpânească sângerarea foarte, foarte puternică de la momentul respectiv, care îi punea viața în pericol. Nu o să uit niciodată primele zile, de fapt nu o să uit toată spitalizarea ei, dar
din seara când am ieșit din sală și până a doua zi dimineață în care cu toții aveam dubii dacă ea o să mai fie sau nu. În momentul ăla, nu știu cum să-l descriu, absolut covârșitor, când sângera în terapie intensivă și pe ECMO fiind, nu știam ce să facem și cum să managiuim și am decis să facem o procedură chirurgicală într-un setup care e complet atipic, să facem operația în terapie intensivă și tot rollercoasterul de emoții prin care am trecut. Da, aproape 2 luni de zile. E bine, s-a rezolvat o complicație, e rău, a apărut altceva. De la sângerare, de la reușita țevrării de circulație extracorporeală, de ECMO, de la toate încercările pe care le-am făcut până atunci și toate discuțiile pe care le-am avut și toate nopțile nedormite pe care le-am avut, toți încercând să găsim cea mai bună soluție pentru ea medicală, cea mai bună combinație de medicamente care să o ajute să poată inima să-i bată singură și să putem să o scoatem de pe blestemăția aia de aparat până la urmă. Că tot ce face e să încerce să te nenorocească pe toate alte planurile, încercând să te țină în viață din punct de vedere cardiovascular. Ăla mi s-a părut un moment extrem de important în evoluția ei. Mi s-a părut extrem de important că am reușit atunci să o scoatem de pe circulație extracorporeală și am început să putem să tratăm restul problemelor care apăruseră în timp. Complicațiile nu s-au terminat aici, dar din fericire nu au mai existat unele atât de greu de stăpânit. Au fost multe, fiecare rezolvate cu foarte multă răbdare din partea colegilor intensiviști, din partea colegilor cardiologi, până când în final ultima procedură de care Laura a beneficiat în Spitalul Ponderas a fost aceea de ablație, de întrerupere a unui circuit electric aberant, apărut undeva la nivelul ventriculului drept, urmare a probabil atât a hipertrofiei de ventricul drept ca parte a patologiei ei, cât și a reparațiilor chirurgicale necesare pentru corecția totală. Un moment extrem de important în evoluție, sigur, nelipsit și el de peripeții, momentul în care am luat decizia de a scoate copilul de pe circulație extracorporeală. Mersul în sală a fost, nu o să intru nu știu ce detalii tehnice, a fost o metodă un pic diferită de asistență circulatorie în care una din canule, cea care dă sânge bun, era pusă în aorta ascendentă, central, și tehnica a fost un pic mai greu și logistica a fost un pic mai greu, dar în momentul de a doua, a treia zi când inima ei bătea și parametrii arătau bine ce puteam noi să mărutăm fără circulație extracorporeală, a fost probabil momentul de extrem de mare bucurie în evoluția ei și a fost momentul în care cred că și cei mai sceptici dintre noi și-au dat seama că mai probabil că există șanse să meargă bine. Și zilele au trecut și au trecut și era în comă și mă duceam și spuneam, era bine, adormită, sedată. Și mă duceam și vorbeam cu ea și îi spuneam, Laura, dacă visezi ceva, să nu te duci nicăieri, să vii la mamă. Așa îi spuneam și îi spuneam încet, că mă gândeam să nu mă creadă doamnele asistente dinăuntru sau domnii doctor nebună. Adică, nu știu, mă gândeam să nu spună, bă, fata asta e nebună sau, nu știu, mă gândeam la tot felul de... Și când intram acolo, deci, cum erau și turele
de casă, le-am mai spus și la doamna asistent, erau turi care aveau un vibe bun înăuntru când intram, adică ceva care presimțeam că este bine. Intra altă tură care era, știți cum este, optimist și pesimist. Și nu știam ce să mai cred. Adică nu știam, deci veneam, o singură dată mi-am pierdut speranța, pot să spun că mi-am pierdut-o și regret. Mi-am pierdut-o pentru că nu mai știu ce se întâmplase cu ea atunci. Mai știu că a venit domnul doctor și mi-a zis că nu era bine, că i-a făcut electroșocurile sau nu mai știu cum m-a spus atunci, că fine a fost și m-am pierdut, pur și simplu am pierdut, că am zis, Doamne, gata, asta este, zic, nu mai este nimic. Am dus la ea și apoi a început iar să-mi revină credința. Nu știu, știți cum e când pierzi calea, nu știu cum. Dar au fost zilele prea lungi, prea în așteptare și prea îndurerate și pentru mine, cât mă gândeam pentru ea că nu știam când va scăpa sau nu. Adică aveam așa o speranță că o să fie bine, dar nu știam cât, că se lungea prea mult. Nu știu, erau zilele prea lungi. A spus, răbdarea asta este bună, dar este și lungă. Copilul a fost operat de o echipă de colegi tineri din România, chirurgul principal, colegul meu, doctorul Mihai Goicea, asistat de doctorul Cătălin Trifan, iar anestezia a fost asigurată și o etapă a terapiei intensive de colegul nostru, doctorul Ovidiu Lazu. Spitalul Pondera s-a oferit suportul tehnologic necesar unei asemenea operații complexe și până la urmă ea s-a dovedit a fi un succes. Rezolvarea tehnică deosebită, completă, o corecție completă a leziunii, care a presupus, pe lângă aspectul chirurgical, multiple aspecte de terapie intensivă complexă, în primul rând folosirea unui dispozitiv de asistență circulatorie prelungită care se numește ECMO. Este un caz de asistare cu ECMO în zona pediatrică. Există o experiență relativ limitată în țara noastră cu această tehnologie în zona pediatrică, mă refer, dar nu numai cu această tehnologie, tot complexul, considerăm că a fost cumva a fost un succes datorită tocmai colaborării dintre diverse compartimente, dintre diverse specialități, în primul rând chirurgie cardiovasculară, nu în ultimul rând terapie intensivă și anestezie și cardiologie. Copilul este bine, evoluează normal și noi avem satisfacția acestui rezultat. Sunt onorat că am făcut parte din această echipă și că am fost consultat în acest caz deosebit de chirurgie pediatrică, iar trebuie să considerăm că această rezolvare deschide cumva calea unor alte operații și alte dezvoltări pe care echipa noastră este pregătită să și le asume cu generozitate și altruism. Au fost destul de multe situații care au fost noi. Poate nu neapărat situația în sine să apară nouă, dar contextul în care se întâmpla și combinația de situații neprevăzute rele de care ne loveam, asta a fost cu totul și cu totul deosebit față de toate cazurile pe care le-am avut atât în chirurgia de adulți cât și în chirurgia de copii. Poate că parte din challenge-ul pe care l-a prezentat cazul ăsta a fost chiar faptul că ea e la intersecția dintre a fi un copil și a fi un adult. Cum s-a și întâmplat, a făcut complicații și ca un copil și ca un adult și au trebuit tratate. Eu cred că în cazurile pe care le-am văzut eu, destul de multe, în experiența mea, și cazuri grele, dificile, de chirurgicale și de îngrijire în postoperator în terapie intensivă, ea e poate cel mai, și nu mi-l asum eu, ci ni-l asumăm noi ca echipă, cel mai mare succes pe care l-am întâlnit. Să se poată depăși atâtea probleme și ea să aibă
reziliența asta și puterea să treacă peste toate. Atâta de mulți oameni care să-și pună capul la contribuție. Nu știu, cred că dacă mă uit pe grupul de WhatsApp pe care l-am avut atunci cu ocazia Laurei, sunt mii de pagini A4 de mesaje schimbate între noi și de brainstorming și de fiecare ce a mai citit și ce a mai reușit să găsească. Dar și mi se pare un foarte mare triumf al medicinii moderne. Mi se pare un triumf foarte mare al medicinii românești, pentru că pregătirea noastră ca chirurgi nu se face doar într-o țară, ci am mai văzut și noi cazuri dificile în centre specializate și, din punctul meu de vedere, e acolo sus, printre cele mai grele cazuri care se pot manageria. E o vorbă în chirurgia cardiacă și anume că nu e bine niciodată să faci la același pacient tot ce știi. Subtextul fiind că un organism nu poate să ducă extraordinar de multe proceduri, extraordinar de multe corecții. Suntem foarte fericiți și mulțumiți de faptul că Laura este bine astăzi, că a putut să le ducă pe toate și că se recuperează după mai bine de o lună de terapie intensivă, încet, dar sigur. Astăzi a venit la primul consult de follow-up și doamna doctor Alina Oprescu, colega noastră cardiopediatru, ne-a dat vești foarte bune. Așa că suntem încrezători că peste un an veștile vor fi încă și mai bune. Nu sunt bogată să spuneți că am bani sau ceva. Mi-a spus să zice, stați liniștită că o să vă ajute o fundație. Nu știam despre ce e vorba, zic, la fundație. Eu sunt și rușinoasă, adică n-am cerut niciodată în viața mea. Eu dacă am, dacă nu, nu. Și mă gândeam, Doamne, cum o să fac? Și a zis, dacă tot s-a evit, haideți. Și mi-a zis, vă duceți prin fundații. Și am făcut cateterismul tot în decembrie, acum 2 ani a fost asta. Dacă anul trecut a fost operația, că așa vine, cu 2 ani a fost. Și am făcut, și a spus cu ce vă trebuie sau ceva, fundația vă este la dispoziție. Și cu transportul, dacă este și cu tot. Mie mi-era rușine, zic, cum să sun eu pentru un transport acum, zic, nu-mi permit. Știți, mă duc să muncesc pe brânci ca să știu că le dau la copii. Și zic, cu cât a rezolvat și fundația și cât ne-a ajutat fundația, că pot să spun că ne-a ajutat mult, foarte mult. Acum eu nu pot să le mai cer nimic. Cum mai zicea domnul doctor, știți că dacă ei vă ajută cu tratamente, nu, mi-e rușine, pur și simplu mi-e rușine pentru că ne-au ajutat foarte mult și ne-au ajutat. Deci fundația tot prin domnul doctor a fost. De asta vă spun, domnul doctor a venit ca un înger, pot să spun, sau a fost ca un trimis al lui Dumnezeu, nu știu cum să vă spun. Exact așa a fost, norocul. Eu așa... A fost ca cel mai mare noroc, da. Ar trebui să menționez de asemenea că Laura face parte dintr-un mediu defavorizat. Sunt 5 copii în cadrul familiei, cu posibilități financiare destul de scăzute, astfel încât în cazul ei am beneficiat de ajutorul Fundației Metropolis prin programul Navicare și proiectul de chirurgie cardiovasculară pediatrică și am putut să facem posibil această intervenție chirurgicală de o înaltă performanță și un grad foarte mare de dificultate la noi în țară. Vorbesc despre faptul că intervenția a fost foarte complexă, deoarece genul acesta de intervenție chirurgicală nu s-a mai făcut la noi în țară și cu mare probabilitate sunt foarte puține centre în străinătate unde se realizează un astfel de tip de operație. Laura s-a întors după o perioadă extrem de complicată la o viață normală și asta a făcut ca banii
cheltuiți pentru această intervenție să fie printre cei mai bine cheltuiți bani și aș vrea ca toți donatorii să știe că sunt parte din minunea Laurei, pentru că este dincolo de partea medicală și dincolo de faptul că este un caz medical deosebit și că este unică, ea este din multe puncte de vedere un miracol la care au contribuit zeci de oameni. Ne doream să fie și ne dorim în continuare să fie și alți copii ajutați. Este motivul pentru care spuneam astăzi povestea Laurei și o facem împreună cu ea, astfel încât povestea ei să dea curaj altora, povestea ei să arate lumii de ce au donat și cât de important este gestul lor. Din multe donații mici, 8 copii au primit o inimă sănătoasă și sunt alți copii care așteaptă aceeași șansă.